Prevenit, Ucraina sprijină noile măsuri propuse de Comisia Europeană cu privire la stabilirea de restricții la importul de ouă, păsări de curte și zahăr în cadrul intracomunitar începând din luna iunie. În plus, acesta presupune acordarea anumitor țări a autorității de a-și închide piețele pentru cereale ucrainene, cu excepția tranzitului continuu către alte națiuni, a declarat ministrul adjunct al economiei și comerțului din Ucraina. Acesta a amintit că Ucraina a acceptat recent să redirecționeze exporturile de porumb către Italia și Spania prin Marea Neagră, în locul transportului rutier prin țările vecine, pentru a reduce de altfel tensiunile. S-a luat această măsură. Asta pe fondul prăbușirii continue a prețurilor la grâu cu cel puțin 5%. Stocurile sunt mari la nivelul bazinului Mării Negre. Vom vedea mai târziu cum și la noi fermierii au magaziile pline. Dar dacă prețurile se prăbușesc, cum de pâinea și produsele făinoase nu ating și ele niveluri istorice, vorbim pe aceste teme cu Cezar Gheorghe, expert al AgroJurnal, expert al pieței cerealelor. Bun găsit, Cezar! Bună, Andreea! Cum de nu se ieftinește și pâinea până la urmă? Aș vrea întâi să aduc niște amendamente la ceea ce ai spus în ceea ce privește Ucraina, pentru că mie mi se pare un pic de ipocrizie. Și spun ipocrizie cu toată răspunderea. În momentul când tu, Ucraina, arunci în Uniunea Europeană 19,1 milioane de tone, consistând porumb, grâu, da, ulei, rapiță, tot ce vrei tu, tu te legi de faptul că ar trebui să interzică, să zicem, importul din Rusia, care Rusie, să mă iertați că spun asta, a exportat în spațiul Uniunii Europene 290.000 de tone de grâu de panificație, 420.000 de tone de grâu durum, care nu se găsește în Ucraina, că n-au să așa ceva. Să le explicăm telespectatorilor faptul că au fost acuzați în spațiul ucrainean asupra faptului că ar intra marfă rusească prin Polonia, nu? Belarus în Polonia, da, de exemplu. Dar Rusia și Belarus sunt tradiționali furnizori de șroturi. Șrotul de rapiță, da, și șrotul de floarea soarelui. Rusia are stocuri foarte mari de grâu, Rusia trebuie să exporte, cum bine am prevăzut, este mai mult grâu decât apă în bazinul Mării Negre și inevitabilul s-a produs. Rusia acaparează orice achiziție se poate acapara. Au vândut zilele precedente în Algeria circa 870.000 de tone la un preț echivalent cu încărcat la ei import în jurul valorii de 195-196 de dolari, ceea ce a condus prețul la noi în portul Constanța la nivel de 180 de euro pe tonă pentru recolta veche. Subsecvent, Euronext a reacționat, firește, și Chicago Board of Trade, și ne-a coborât prețul, ca să spunem așa, pentru recolta nouă, în jurul valorii de 177-178 de euro pe tonă. Nu ne mai desparte mult de acel palier pe care l-am spus. Însă, vom staționa un pic acolo, pentru că se mai întâmplă lucruri prin lumea asta. Statele Unite vor însămânța mai puțin grâu și nu se știe cum o vor face. India a fost răvășită de grindină și de furtuni și vor pierde 2-3 milioane de tone de grâu. Iar lucrurile nu sunt așa de rost nici în Canada, căci StatsCan ne anunță că vor avea o suprafață mai redusă de, să zicem, semănată cu grâu de primăvară în perioada următoare. Deci așteptăm o calmare a acestei scăderi în perioada următoare. Deci după scăderea asta de 5%, un platou, așteptăm o vreme. Un platou, da, așteptăm un platou cu siguranță. Știți cum e, cum am spus-o de fiecare dată, intrăm în parametru vreme în acest moment pentru grâu și de aici vedem dezvoltarea în continuare. Să spunem așa cum aminteam la început, fermierii români au magaziile pline, sunt stocuri mari și în România, Cezar, și tu știi foarte bine că lucrezi cu fermieri. Îți propun să vedem un astfel de caz și să ne întoarcem apoi. E o premieră ca la timpul ăsta, ca în luna martie, să am dita mai stocul de grâu, totul din cauza prețurilor mici. Producem scump și vindem ieftin. Nu e regulă deloc, vindem 10 kg de grâu să luăm o pâine, vindem 10 kg de grâu să cumpărăm un litru de motorină. Lucrurile nu sunt în regulă deloc și sper ca ceva să se întâmple pe viitor să se justifice munca noastră. Aici. Am 1000 de tone în stoc, toată producția, nu-i vândut niciun bob nu-i vândut. Wow. Toată producția aici. 1000 de tone, așa arată 1000 de tone. La fel și fel de variante, să așteptăm recolta de anul ăsta să-l vindem împreună. Dacă îl vindem acum, e o gaură foarte mare. Să facem contract futures pe el. Ne-am gândit la tot felul de scheme, dar nici contratele futures nu sună bine deloc. Prețul pentru recoltat tot așa se arată, la
600-650 de lei tona, clar o să fie gaură. Sunt nevoit să vând? La orice preț. La orice preț? La prețul pieței? Pentru că nu avem variante. Aici mai am ceva porumb în stoc. Mi-a mai rămas din arenzile date la oameni. Dar la fel, nici cu porumbul nu suntem bine. Suntem pe minus și cu porumbul. Prețul undeva acum e pe la 65-70 de bani. Prețul de producție la fel e 900 de lei tona. Ceva de genul ăsta. La Rapid am fost pe profit. Am avut un contract futures. Am trimis-o în Germania și acolo pot să spun că am avut un profit acceptabil. Urmează să vin cu culturi de primăvară sorg, în jur de 90-100 de hectare, floarea soarelui 150 de hectare. Sorg pentru zootehnie, aici în sorgul, zona. Da, sorgul este căutat pentru că avem lângă noi complexul, avem norocul, mare complex, avem norocul ăsta să fie complexul de porci al Smithfield lângă noi și cumva au nevoie de hrană pentru porci. Și e căutat, nu am rămas niciodată pe stoc cu el, îl dăm destul de bine, e o cultură ușoară, nu e de investit foarte mult, ca și în porumb. Un pic de profit avem și pe sorg. Asta e foarte important, iată, diversificarea aici pentru vestul țării, s-a găsit oportunitatea fiind sorgul. Da, și merge foarte bine. Și sorgul e prețul porumbului minus cât? E același preț ca și la porumb. Același doar că investiția la sorg este mai mică decât la porumb și e mai tolerat la secetă. Bun, și a revenit Cezar, haide să vorbim despre prețuri și despre ceea ce afectează în continuare piața românească. În primul rând, dacă vorbim despre porumb, trebuie să înțelegem un lucru. Aici vine altcineva, vine Ucraina, care vinde extrem de ieftin porumbul și atinge Spania la un nivel de 199 de dolari pe tonă expediat acolo. Avem o valoare de 160 de dolari pe tonă marfă încărcată în porturile dunărene, Ren și Ismail. România, sub starea asta de consecință, nu are opțiune și trebuie să vândă în paritatea CPT Constanța la un nivel de 157 de euro pentru tona de porumb. Este supraofertă. Intrând un pic în rapiță, trebuie să spunem că au fost niște șocuri oarecum în zilele precedente. Nu ne miră. Da. Aceeași grindire și furtună care a devastat India a atins și rapița indiană, vor avea un nivel, să spunem, de 0,6 milioane de tone care dispare din peisajul lor. Știm că nu sunt exportatori, dar sunt efectiv oamenii aceia o destinație. În Uniunea Europeană avem o degradare cu doar cu 100.000 de tone în acest moment. Ucraina își face marketingul de rigoare și estimăm în continuare un nivel maxim de 430 de euro pentru indicația august 2024, firește cu acel parametru minus 40 de euro. Mulțumim pe această cale încă o dată Ministerului Agriculturii pentru marea implicare de care a dat dovadă și acești bani care încă o dată zboară din buzunarele fermierilor români, circa 20 de euro pe tonă. La semințe de floarea soarelui constatăm o creștere a indicației cu circa 10 dolari pe tonă pentru ulei. Și vorbim aici de origine tradiționale, de Six Ports, care își augmentează nivelul de preț. Vorbim de Chief Mersin, unde vând și rușii și ucrainenii. Implicit, Portul Constanța plătește între 400, 405, poate și 410 dolari pe tonă pentru marfa recoltă veche. Fabricile plătesc în jurul valorii de 380, poate și 390 cu puțin noroc. Iar recolta nouă ar trebui să fie poziționată în jurul valorii de 355, poate și 360 de dolari pe tonă. E un lucru bun. 10 dolari sunt 10 dolari dacă ne raportăm la o marfă care încă nu a fost însămânțată în acest moment. Hai să vedem cum stăm cu nivelul acesta de export al Ucrainei și Rusiei în Uniunea Ucraina Europeană. A debalansat efectiv piața unională la grâu, pentru că a exportat până în acest moment 4,4 milioane de tone de grâu. Încă în acest moment. Și în ce interval? Intervalul 1 iulie 2023 până astăzi când discutăm noi doi. Asta înseamnă, comparativ cu perioada de dinainte de conflict, măsurată în aceeași perioadă, 1 iulie cu, să spunem, februarie, să zicem, 2022, înainte de invazie, ei exportaseră în Uniune 1,7 milioane. Gândiți-vă cum a debalansat efectiv. S-a triplat, practic. S-a triplat, da, piața unională. La porumb, toată lumea se face că a uitat de abatimento.
Abatimentul e un document generat de Comisia Europeană care statută acele contingente despre care tot vorbeam noi în emisiune. Anumite cote de export. Da, cote de export, contingentele Ucrainei. Până acum Ucraina a exportat în Uniune 7,7 milioane de tone de porumb. Nu spune nimeni că nu avem nevoie, dar 7,7 milioane, fără nicio taxă asupra lor, sunt totuși 7 milioane de tone. Mai departe, ce a mai făcut Ucraina? Păi, haideți să vedem în continuare. A exportat la nivel unional 2,56 milioane de tone de rapiță, a exportat la nivel unional 1.507.000 de tone de ulei brut. Traduceți asta în cuncă, 3 zerouri și aveți o cifră în sticle de un litru puse pe raft. Mulțumesc mult pentru prezența la Agrojurnal. Cu multă plăcere. Mergem mai departe.